Depinde de mai multe aspecte. Unu, cât este de rezistent și suportabil pacient sau pacientă. Depinde de sensibilitatea buzelor. De obicei, nu este atât de dureroasă, mai ales chiar și zicem femeilor care au trecut prin nașteri naturale sau alte proceduri chirurgicale, este mai rezistentă la injectarea buzelor, dar de obicei noi punem un anestezic local și ținem 15-20 de minute, după care se efectuează procedura. În caz că pacienta este atât de sensibilă și nu rezistă, atunci nu facem să fie o procedură traumatică și putem face un bloc de buză, cum zicem noi, în care să amorțim buza în totalitate, încât să nu mai poate simți absolut niciun fel de durere. Singurul dezavantaj pe blocul respectiv că pacienta un pic aibă o buză mai căzută sau un pic aspectul ei mai modificat. Asta tot.